Bună dimineața! Cei mai frumoși brazi și cei mai la modă sunt brazii de care se pot bucura tot mai mulți copii și o să înțelegeți imediat de ce. Sunt acești brazi expuși la Festivalul Brazilor de Crăciun în fiecare an, festival care a ajuns anul acesta la ediția 19. Aici sunt brazi creați de designeri români, de oameni de cultură, de arhitecți, cu sprijinul companiilor și puși la vânzare, la licitație, pentru a-i ajuta pe copiii care vin din medii defavorizate să învețe carte. Și pentru că spuneam că sunt brazi frumoși, să știți că sunt brazi făcuți din materiale la care nu v-ați fi gândit niciodată, care iau chipuri la care nu v-ați fi așteptat, brazi făcuți din componente de avion, brazi făcuți din bijuterii, din perle, însă cât de frumoși sunt acești brazi, mai ales pentru scopul lor. Vorbim cu Andreea Raicu, organizator al festivalului și prezentator, și cu doamna Gabriela Alexandrescu, președinte executiv Salvați Copiii. Bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața! Avem 30 de braze anul acesta și sperăm să continuăm programele dedicate educației copiilor vulnerabili. În edițiile anterioare am ajutat peste 40.000 de copii să meargă la școală. Am strâns 5,3 milioane de euro, iar anul acesta, desigur că ne dorim să continuăm, pentru că educația e cea mai bună armă pe care un copil o poate avea în viață și foarte mulți copii nu pot beneficia, din păcate, de educație datorită sărăciei. Copiii resimt cel mai tare sărăcia, aproape unul din patru copii trăiește în sărăcie. Știți că avem un mare abandon școlar. Aproape 30.000 de copii abandonează învățământul primar și gimnazial anual și avem și foarte puțini copii, așa că trebuie investit în fiecare copil și fiecare copil trebuie să devină o resursă importantă a societății. Poate că știți că în ultimul deceniu a scăzut populația de copii cu 350.000. Și dintre aceștia și mai puțini vin la Și dintre aceștia și mai puțin vin la școală, da, într-adevăr, și abandonează. Și de aceea este nevoie de programe de tip grădinițe, de școală după școală, a doua șansă, pe care Salvați Copiii le organizează din fondurile care se strâng din licitația acestor brazi minunați și cu ajutorul sponsorilor care an de an, iată, vin la acest eveniment foarte frumos, spunem noi. Andreea Raicu, de foarte mulți ani, poate toate edițiile le-au fost prezentate de tine la Festivalul Brazilor de Crăciun și Odoina Levința în spate, care la fel nu a absentat în niciun an, este prezent la datorie. Cum sunt brazii aceștia? Anul acesta avem niște brazi, cam fiecare an foarte frumoși, numai că anul acesta sunt foarte mulți. 30 de brazi. Până acum aveam, nu știu, până în 20. Anul acesta sunt 30 de brazi, extrem de frumoși. Avem nume noi, dar într-adevăr munciți extraordinar, puteți să-i vedeți, sunt extraordinar de lucrați și ne bucurăm foarte tare că și Doina Levința este alături de noi cam fiecare an. Îl avem și pe Daniel Nora, care a făcut un brad extrem de frumos din perle și mulți designer pe care, dacă aveți ocazia să-i vedeți, veți descoperi niște creații într-adevăr foarte muncite și foarte lucrate. Daniel Nora a fost cel mai licitat brad anul trecut. S-a vândut cu prețul cel mai mare anul trecut. Un record, 137.000 de euro. Bine, acum oamenii să nu creadă că sunt brazi tradiționale, adică sunt interpretări artistice ale bradului de Crăciun, obiecte pe care, de care oamenii poate să se bucure, pe care poate să-i instaleze în birourile lor, în casele lor. Tot timpul anului. Exact, exact. Au fost brazi cunoscute. Da, au fost brazi sub formă de tablouri, sub formă de sculpturi, sub formă de diverse forme, în așa fel încât nu îl folosești doar în timpul, doar în perioada Crăciunului, perioada sărbătorilor, ci și pe parcursul anului. Practic sunt niște opere de artă. Exact, cred că am putea să le vedem oricând într-un muzeu de artă contemporană. Sunt foarte mulți și ți-au ochii. Am văzut brăduți făcuți din globuri, un brăduț făcut numai din globuri, un brăduț făcut din veioze, dacă nu mă înșel, un brăduț din cărți, de altfel. Foarte ingenioși creatorii, designerii. I-a făcut o cutie și nu știm încă ce se află înăuntru. Deci asta vom vedea în seara de 12 decembrie. Poate chiar moșul. Sunt spiriduși și nu știu. E ceva aici și am încercat să ghicesc, să-l întreb, dar nu mi-a spus. El e de foarte mulți ani alături de noi și fiecare încearcă să transmită un mesaj extrem de frumos prin care să ne uităm la bradul Adelei Pârvu. Aspirație. Și fiecare, într-adevăr, vrea să transmită un mesaj prin care să inspire cei care vin la gală, companiile, atât multinaționale cât și din România, să doneze cât mai mulți bani ca să ajutăm cât mai mulți copii.
Vă mulțumesc tare mult, doamnelor. Iată aici un brad făcut din elemente care produc lumină, pentru că asta înseamnă și educația. Educația înseamnă lumină și știu că asta încercați să le oferiți copiilor. Iată o gală care va avea loc pe 12 decembrie. 30 de brazi vor fi vânduți pentru a-i sprijini pe copiii care au nevoie să nu abandoneze școala, pentru că, așa cum spuneam, educația este foarte importantă. Cam atât pentru moment. Răzvan Dani?